echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre vidul interior. M-ați întrebat cum se simte sau ce este mai explicit vidul interior. Este adevărat, este foarte greu de înțeles de către o persoană cu dezvoltare tipică, normală, acest vid interior. Pentru că, în mod normal, un sentiment de sine există la oamenii cu dezvoltare tipică. Mă simt eu om în mine, am o identitate. Poate nu știu să spun cine sunt dacă mă întrebi cine ești. Pe de altă parte știu să-ți dau câteva exemple sau câteva caracteristici ale mele, creionând un contur cu sens. Ei bine, în tulburările de personalitate acest lucru nu există. Narcisicul poate să facă o descriere a eului fals și se vede că este o descriere a eului fals pentru că o gândește foarte mult, o vorbește în termeni generali, grandioși și teoretici. Schizoidul are vidul interior, borderline-ul are vidul interior și narcisicul are vidul interior. Doar că pe schizoid și pe narcisic nu-i doare. Schizoidul și narcisicul trăiesc vidul interior ca un fel de absență, un sentiment de mort pe interior, lipsa emoțiilor, lipsa senzației că sunt una cu corpul lor. Un sine sănătos în dezvoltarea identității sale, pe lângă acest set de caracteristici despre care am mai vorbit, prin care se reprezintă, are un sentiment de corpul său își aparține. Mai există sentimentul de mintea cu emoțiile și cu corpul meu sunt împreună un tot unitar. Pe când deseori în tulburările de personalitate veți observa această referire la sine ca și cum ar fi o terță persoană, în altă parte, nici măcar prezentă sau, cum face borderline-ul, este prezent, dar se analizează și se etichetează din exterior. Spre deosebire de narcisic, care nu are contactul cu realitatea aproape deloc, și spun aproape deloc pentru că pare să aibă un contact cu realitatea, vorbește despre lucruri care se întâmplă în prezent, ceea ce presupune că le conștientizează, le vede, le aude, este inserat în realitate. Pe de altă parte, modalitatea de interpretare este fantasmatică și exagerată. Borderline-ul, în schimb, judecă și evaluează realitatea foarte obiectiv și foarte corect. Borderline-ul nu este rupt de realitate, este doar semi-inserat în realitate. Are contact cu realitatea, doar că acest contact cu realitatea este unul extrem de dur. În mod normal, o persoană sănătoasă are acest sentiment de unificare între minte, emoție și corp. Are sentimentul de a fi întreg, de a fi o persoană care conține ca identitate aspirații, principii, valori, vise, un trecut, un istoric, o proiecție către viitor, ca planuri, are continuitate și coerență, are un sens. De asemenea, când este un sine sănătos, raportarea nu este doar la sine, la acest sentiment de sine, ci este totodată și o raportare personalizată în raport cu sine și ceilalți. Este clară diferențierea cât sunt eu și cât sunt ceilalți. Un sine sănătos permite existența
și a mea și a celorlalți în mod egal, cu drepturi egale și cu capacități relativ egale. Vis-a-vis de ce spuneam, sunt și eu un om ca toți ceilalți, sunt și eu imperfect, pentru că nimeni nu este perfect și asta este ok. Imperfecțiunea mea mă face să fiu special. Nu este vorba despre grandiozitatea narcisică în care eu sunt unicul, eu sunt singurul care, ci este vorba despre acceptarea imperfecțiunii, acceptarea umanității. Este flexibilitate și maleabilitate. De asemenea, neul sănătos, în această raportare vis-a-vis de ceilalți, pe de o parte este separarea, individualizarea, eu sunt eu, ceilalți sunt ceilalți, eu am dreptul să fiu și ceilalți au dreptul să existe și să fie, mai este și relația dintre eu, sine și ceilalți. Este felul în care eu mă văd, mă raportez și totodată sunt văzut din exterior. Vis-a-vis de capacitatea de adecvare, adaptare, respectarea normelor sociale, morale, juridice, politice, inclusiv normele legate de identitatea de gen. Sunt femeie, mă comport într-un fel anume, sunt bărbat, mă comport într-un fel anume. Aceste roluri. Orice persoană cu tulburare de personalitate la roluri se supără. Ori exagerează rolurile și merge pe un sistem rudimentar. Bărbatul este cel care aduce bani acasă, dă cu pumnul în masă și femeia trebuie să îi se supună. Rol rudimentar și principiu rudimentar care conduce către toxicitate inevitabil și către un raport de devalorizare a femeii și superiorizare a bărbatului, care nu numai că nu este valabil în zilele noastre și teoretic ar fi trebuit să petrecem câteva secole ca să depășim această infantilizare limitativă, nu doar atât, ci este vorba în sine de vederea femeii ca un obiect al bărbatului. Aici avem toxicitatea. Când avem un eu, un sine în normalitate, feedback-ul este sunt ok, sunt și eu ok, sunt și ceilalți ok. Colaborăm, facem relații de tip win-win și oamenii ceilalți au nevoie de ce am și eu. Nu că suntem la fel, cum spunea regimul comunist, ci faptul că avem nevoi similare, ci faptul că pot să concep că și ceilalți au nevoie ca și mine de atenție, de grijă, de protecție, de susținere, lucruri pe care atunci când ceilalți le au nevoie, eu le pot oferi, pentru că eu știu cine sunt, știu ce pot să fac, știu ce am nevoie să fac și îmi face plăcere să fac toate aceste lucruri pentru alți oameni. Eu pot oferi. În tulburările de personalitate nu există acest lucru. Ceilalți sunt obiecte, nu ajung la rangul de a fi ființe, nu au drepturi, nu au nevoi, pur și simplu nu este conștientizată această perspectivă. Nefiind conștientizată și fiind această unicitate, sunt doar eu, sunt singurul care, automat există această retragere cognitivă, prima dată, că dacă nu există prin minte, prin evaluare și judecată și avem tulburările cognitive, apoi avem tulburările emoționale, neexistând ceilalți, eu nu pot să fac împărtășire cu nimeni, eu nu pot să mă bucur, să ofer ceva cuiva, pentru că nu există acest flux de feedback între persoană și ceilalți și atunci dispare plăcerea și capacitatea de rezonanță emoțională. Dispărând, rămâne numai emoționalitatea negativă. Narcisicul sau vidul narcisicului este pe această
absența emoționalității pozitive pe care o resimte, o conștientizează, își dă seama că ceilalți o au și el nu o simte, își pune întrebări de ce nu o simte, însă eul fals vine și mângâie frumos toată situația și spune: tu n-ai nevoie de asta, ești superior că nu le ai. Și ca atare nu doare. Este furie, este ură, dar nu este tristețea pierderii a ceva ce n-a avut, ci este o conștientizare vis-a-vis de ce vorbeam în edițiile anterioare ca o rușine existențială, un sentiment de diferit care nu este plăcut și trebuie compensat prin această imagine grandioasă a eului fals. Dar nu doar e fizic, este decuplat de emoție. Psihopatul este decuplat de tot. Dacă narcisicul mai permite contactul cu furia și cu ura, psihopatul este decuplat și de acelea, adică totul este la rece, calculat, gândit. Își gândește ce ar trebui să simtă, gândește cum ar trebui să se simtă, dar nu le simte. Cap-coadă, în plan practic, nu le simte. Singurul lucru pe care îl simte este reacție de un amuzament ostil și sfidător și un fel de plăcere când oamenii sau animalele sunt chinuite, torturate și există reacții care lor le se par amuzante. Dacă cineva se schimosește de durere, pe psihopat îl amuză. Dacă cineva urlă și manifestă suferință cruntă, îl mulțumește, îl satisface. Dar nu e ca și cum este conectat cu emoția sa, ci pur și simplu o trăiește spontan și rare ori o poate masca. De aici intervine maleficitatea, machiavelismul, dar nici pe psihopat nu-l doare acest vid interior. Vidul interior pentru psihopat presupune o liniște extrem de benefică și de utilă în manipularea oamenilor și atingerea scopurilor sale. Îl ajută și îl mulțumește că nu simte nimic. Avem borderline-ul care are vidul interior care doare. Pe borderline, vidul interior îl chinuie pentru că îl face foarte conștient de faptul că este diferit, că nu se simte pe sine, că are acest sentiment de inexistență. Se simte ca și cum nu există. Și este o contradicție și o disonanță cognitivă foarte puternică între faptul că se uită în oglindă, că oamenii răspund, că sunt oameni care îl iubesc sau au afectivitate față de el, iar el nu simte același lucru, nu simte înapoi și atunci se gândește că ar trebui să simtă, dar în același timp acest vid efectiv doare. Doare fizic, durerea este sfâșietoare, ca și cum se desprinde. Pacienții cu borderline descriu acest vid ca o plictiseală intolerabilă, ca o frică de inexistență, o superficialitate, o anhedonie totală, nu le place nimic, n-au chef de nimic, nu-i interesează nimic. Chiar la un moment dat descrie, o poziționează fizic în dreptul pieptului, al abdomenului și în mod special zona de stomac, pe care o descriu efectiv ca o gaură cosmică. Am mai folosit această metaforă și n-am folosit-o întâmplător, ca o gaură neagră, stelară, absoarbe tot. Ei simt că absorb tot. Ei sunt conștienți de faptul că atrag și se hrănesc cu energia vitală a altor oameni, nu ca în filme, dar se contaminează, o doresc, sunt avizi de ea, intră în rezonanță. Borderline-ul are personalitatea cameleonică, se transformă
și se mulează după persoana de interes, după partener sau parteneră, îi copiază comportamentele, îi copiază identitatea cu totul, îi copiază ideile, valorile, caută să atragă afectivitate, caută să intre în contact cu eul cel mai profund, mai vulnerabil, să intre în contact cu tristețea persoanei sau cu veselia, cu bucuria pe care le absorb. Le absorb pentru că ei nu au, dar au nevoie de ele. La nivel mental le gândesc, la nivel fiziologic nu le simt. Și atunci atrag foarte mult această energie vitală a oamenilor. Borderline-ul se simte incomplet, se simte vag, tocmai de aceea de multe ori borderline-ul spune mie îmi lipsește ceva. Borderline-ul are comportamentul de consum de substanțe ca să astupe acel gol. Borderline-ul caută cu disperare contactul uman, îndrăgostirea și reîndrăgostirea, pentru că la nivel fiziologic simte că se liniștește durerea din acel vid interior. Vidul interior este prezent și în depresie și în psihoze. Este uneori descris de pacienți ca existând fizic, ca o entitate în interiorul său care îi mănâncă, îi consumă pe dinăuntru. Uneori pot să descrie și dimensiunile pe care le au și efectiv arată fizic pe corpul lor unde și cum se simte. Până și lor le e greu să-l descrie, pentru că este mai ușor să descrii ceva ce există decât ceva ce nu există. Este adevărat că pentru o personalitate normală, cu dezvoltare tipică, este extrem de greu să-ți imaginezi nimicul, să-ți imaginezi că nu există ceva într-un om care seamănă cu tine. Merge, vorbește, gândește, are dorințe, are așteptări, are tot ce-i trebuie și totuși spune că nu există sau spune că nu se simte. Și este foarte dificil de înțeles acest concept. Pe de altă parte, dacă lăsați, de exemplu, un borderline să vă explice cum se simte vidul său interior, veți căpăta o înțelegere a dimensiunii lucrurilor, pentru că este în partea aceasta de tulburare de gândire și dacă observați la toate patologiile, există această parte de metaforizare și de exacerbare a simptomatologiei. Ei nu exacerbează simptomatologia pentru dramatism. Ei așa o trăiesc. Realmente, pentru acești oameni cu tulburări de personalitate, ei descriu ce simt. E adevărat, poate histrionicul exagerează simptomatologia, dacă îi oferi un pic de spațiu, se corectează singur, însă când vorbim despre un borderline-ul nu exagerează simptomatologia. O să vi se pară exagerat, o să spuneți, ok, efectul dramatic, acum leșinul, gaura neagră stelară care absoarbe tot și nu scoate nimic. Pe de altă parte, borderline-ul așa o simte și o simte în mod real. Nu îi se pare că o trăiește, nu este un moft, nu e ca și cum îl doare stomacul la intrarea în duoden și senzația este cruntă și ajunge să o resimtă ca și cum ar fi până în coloană. Nu, borderline-ul are această metaforizare pentru că mintea sa așa merge. Catastrofizarea, hipersensibilitatea,
tendința de a crea această imagine, pentru că borderline-ul este foarte creativ, în timp ce narcisicul este foarte restrictiv, este foarte minuțios și limitat pe o structură rigidă. Borderline-ul este în opoziție, este foarte creativ, este foarte expansiv, are foarte multă filozofie la bază. Nu este o filozofie intuitivă, este o filozofie pe baza faptului că a căutat și a recăutat să se cunoască pe sine, să înțeleagă ce se întâmplă cu sine și a dobândit cuvinte care să-l ajute să exprime similar cu ceea ce simte. Pentru că sunt borderline care metaforizează în actele de automutilare că la momentul la care începe și curge sângele, durerea se scurge prin acele picături de sânge. Adică senzațiile lor sunt în extrem, în exces, așa le simt. E greu să ne imaginăm cum ar fi o durere care ne consumă. Suntem obișnuiți cu dureri fizice la le luăm o pastilă și ne trece. Suntem obișnuiți cu dureri emoționale la care să spunem ok, am plâns destul, m-a durut destul, hai să mai merg și înainte. Suntem obișnuiți să spunem doare, dar o să și treacă. Pentru că asta face o persoană cu coerență, o persoană cu identitate. Dar borderline-ul are identitate difuză, are tulburări de identitate, are tulburări de cogniție, nici nu-și dă seama când oscilează între eul fals, paranoia, când este în contact cu eul real, poate să aibă o evaluare corectă, obiectivă, dar în rest nu-și dă seama când face schimbările de stare, de personalitate. Și atunci toată zona aceasta de descriere a vidului interior este foarte elaborată într-un mod adecvat. Pentru că narcisicul nu o să vorbească niciodată despre vidul său interior. Pentru că îi convine, pentru că ăsta a fost sensul și scopul pentru care a apărut eul fals. Psihopatul nu o să vorbească despre vidul interior pentru că fix nu-i pasă, adică e atât de bine așa că de ce ar mai trebui? Schizoidul nu o să vorbească pentru că iarăși se simte foarte bine acolo, e atât de multă liniște și totul este în controlul lui, nu-l deranjează nimeni. De ce să-l deranjeze? În depresie, în schimb, este explicată, este menționată prezența vidului interior, doar că este asociată depresiei și nu persoanei. Borderline-ul este singurul care spune este al meu, trăiește în mine, își schimbă dimensiunile în funcție de ceea ce mi se întâmplă. Dacă ceva cât de cât mic nu merge cum trebuie sau cum m-am așteptat și sunt dezamăgit, vidul interior mă înghite, durerea mă copleșește, îmi ia mințile. Este singura tulburare care oferă o descriere foarte amplă, metaforică, vis-a-vis de ceea ce simte în mod real. Repet, nu este imaginație, nu este dramatism, nu este un moft sau nu este o tendință de manipulare când își descrie vidul interior. Este cât se poate de real. Manipulările sunt atunci când apare victimizarea. Iar la victimizare este o cu totul altă discuție decât cea pe care am purtat-o până acum. Sper că am adus un pic mai multă lămurire privind ceea ce înseamnă vidul interior, semnificația lui. Este o caracteristică a lipsei de empatie și a incapacității de a trăi emoționalitate pozitivă, dincolo de tulburările de instabilitate emoțională și de inconstanță ale borderline-ului. Când eul real este prezent,
și durerea este diminuată, când borderline-ul simte afecțiune din partea altcuiva, știe să semnalizeze diferența din când are și când nu are, în mod obiectiv. Chiar dacă ulterior se inflamează paranoia, vis-a-vis de vidul interior, borderline-ul simte că iubirea este singura șansă și singura posibilitate să liniștească acel gol interior ca să fie o persoană întreagă, o persoană normală. Este foarte adevărat că doar mintea nu este suficientă. Este foarte adevărat că ar avea nevoie de să simtă și să păstreze ceea ce simte. Pentru că un sine normal dezvoltat, când primește afecțiune, se bucură de ea și o păstrează. Dacă persoana nu mai este prin preajmă, amintirea acelei conexiuni, acelei rezonanțe emoționale, a bonding-ului, a sharing-ului dintre cele două persoane, rămâne și persistă și în absența persoanei. La borderline și la tulburările de personalitate nu există această continuare, această consistență. Tocmai de aceea și când primește este extrem de extaziat și imediat apoi urmează și frica de abandon și de respingere, pentru că știe că nu este capabil să păstreze relația, să păstreze afecțiunea, să păstreze bonding-ul, de este și foarte agățos și foarte sufocant, foarte demanding, cere într-una, pentru că nu poate păstra în sine și nu poate avea acel sentiment de siguranță și confort din cauza vidului interior. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.